Sincer, nu vă pot spune de cât control de sine am avut nevoie să nu desfac coletul ăsta până în momentul de față. Bună seara și bine v-am găsit la un nou unboxing, un nou book haul în lumina asta superbă de apus la ora 20:47 într-o seară de luni. O luni care a fost destul de grea și la finalul căreia am nevoie de doza asta de serotonină, așa că haideți să vedem ce am primit de la Editura Corint, cărora le mulțumesc super mega mult pe această cale pentru toată generozitatea pe care mi-a oferit-o de-a lungul ultimului an or so și pentru care sunt extrem de recunoscătoare. Sincer să vă spun, nu știu exact ce e aici și încerc să-l desfac cumva fără să îmi arăt adresa, I guess. Ok. Hold up. Ar trebui să rup cutia, oare? Au. Am mai făcut eu unboxing-uri de-astea agresive și haotice și până la urmă mi-am înjunghiat o carte, așa că încerc să fiu cât de grijulie pot și cred că am reușit. Thank God! Am să încerc să nu mi le scap în cap. That would be a great idea. Prima carte pe care o văd aici, oh my God, there's so many! Ne calmăm. Ok, prima carte pe care o văd aici este 14 zile, nu fugi. Este 14 zile, care este un roman colaborativ, un roman colectiv, îl numesc pe copertă, între mai mulți autori de care îmi place mult și pe care i-am citit. O să vă citesc câteva dintre ei. Celeste Ng, Margaret Atwood, Jeanine Capo-Cruzet, Pat Cummings, Sylvia Day și mulți alții. Aici sunt toți și sunt tare curioasă de cum e structurat. Am să las asta puțin din mână pentru că mi se rupe mâna. Ok, sunt foarte curioasă cum e structurată cartea asta și, sincer, hai să o și desfacem dacă tot, pentru că primul lucru la care mă gândesc este că e împărțită pe capitole în funcție de fiecare autor și că fiecare autor poate a contribuit cu un capitol anume, but I might be wrong și de fapt să fie împărțit cu totul altfel. Se pare că volumul a fost coordonat de Margaret Atwood și Douglas Preston și o să vă citesc blurb-ul în primul rând. La o săptămână după intrarea în carantina pricinită de COVID, localnicii unei clădiri dărăpânate din Manhattan încep să se adune pe terasă de pe acoperiș în fiecare seară și să povestească. Treptat se strâng din ce în ce mai mulți vecini, aducându-și tot felul de scaune improvizate. Astfel, locatarii dintre care unii abia dacă au schimbat două vorbe până atunci, devin vecini în adevăratul sens al cuvântului. 14 zile este un roman colectiv de un dinamism irezistibil, cu o premisă neobișnuită. Fiecare personaj în acest grup divers și excentric de vecini a fost creat în secret de un autor diferit. Ok, deci am dibuit cumva chestia asta, faptul că fiecare autor a contribuit la o secvență, apare la un personaj, nu chiar la un capitol, dar we were on to that. Mi-aduce aminte de un film de pe Netflix care tot așa era făcut despre un grup de vecini pe care a prins cumva pandemia de COVID în micul lor bloc și fiecare avea alte idei. Era receptiv sau nu la restricții și la toate cele și sincer abia aștept să văd cum e romanul ăsta. Pare că e un roman dinamic și care o să meargă repede, așa că abia aștept să îl citesc. Următoarea carte este Uniți pe vecie de Taylor Jenkins Reid, care se adaugă la colecția de cărți ale acestei autoare pe care le-am în bibliotecă și pe care încă nu le-am citit. Nu aruncați cu pietre, urmează, ok? Asta pare poate mai puțin complexă decât primele două cărți ale autoarei pe care le-am primit, le-și cumpărat, și anume Cei 7 soți ai lui Evelyn Hugo și Daisy Jones and the Six. Asta pare o poveste de dragoste destul de simpluță, am să vă citesc și aici blurb-ul. Elsie Porter este o fată obișnuită de 20 ceva de ani și totuși ceea ce se întâmplă este departe de a fi obișnuit. Într-o zi ploioasă de 1 ianuarie se duce să cumpere o pizza și acolo îl cunoaște pe fermecătorul Ben Ross. Atracția dintre ei este fulgerătoare. Ben nu poate aștepta nici măcar 24 de ore să o sune și în câteva săptămâni cei doi sunt îndrăgostiți lulea. În mai, Elsie și Ben pleacă în Las Vegas și se căsătoresc. După doar 9 zile, Ben, aflat pe bicicletă, este lovit de un camion și moare. Ok, nu mă așteptam to go there, dar ok. Împletind povestea de dragoste a lui Elsie și Ben, procesul de vindecare a lui Susan și Elsie, Uniți pe vecie, ne amintește că există mai multe căi de a găsi fericirea. Chiar am nevoie așa din când în când de un romance care să mă scoată poate din presiunea romanelor mai greoaie, așa că nu mai bine încă unul pe listă.
Următoarea carte este Femei pe rug, o carte care are o notă impresionant de mare pe Goodreads și pe care abia așteptam să o citesc. Îmi place și grafica de pe copertă într-un mod nemaipomenit de tare. Și acum că mi-am deranjat vecinii cu siguranță trântind cutia asta pe parchet, o să vă citesc și blurb-ul. Dacă văd ceva de la folia asta care e super încrețită și cumva distorsionează literele, o secundă. Iarna anului 1617. O furtună teribilă se iscă pe mare în jurul îndepărtatei insule norvegiene Vardo. O tânără femeie maren vede cum bărbații de pe insulă, plecați la pescuit, pierd într-o clipă. Toată lumea moare? Se pare că în cărțile astea până acum we have a theme. Vardo este acum o așezare a femeilor. Yes, girls! 18 luni mai târziu, aici sosește un personaj sinistru. Absalom Cornet a fost chemat să le aducă pe femeile de pe insulă la ascultare. Cu el călătorește tânăra sa soție, Ursa. În noua ei casă, ca și în compania lui Maren, Ursa întâlnește ceva ce nu a mai văzut până atunci, femei independente. Dar acolo unde Ursa găsește fericire și dragoste, Absalom nu vede decât un loc potopit de un rău îngrozitor, de vrăjitorie pe care trebuie să-l dezădăcineze cu orice preț, chiar cu arderea pe rug a vinovatelor. Mi se pare că este o lectură mai de toamnă, în momentul în care se face un pic mai frig afară, e mai cozy, poți să te pui în pat cu ceva cald și să te imersezi cu totul în poveste. Cu siguranță o să las cartea asta cândva mai pe la toamnă-iarnă. Următoarea carte face parte din colecția Corint Istorie, deci în mod foarte surprinzător nu este încă o carte de ficțiune, ci este o carte despre expediția Belgica, în care a fost plecat și Emil Racoviță, românul nostru care a inventat biospeleologia și despre care am auzit foarte multe și pe lângă statuia căruia am trecut în fiecare zi în care mergeam la facultate timp de 5 ani de zile. Având în vedere că această carte se numește Prizonieri în noaptea polară, la fel, mi se pare că e o carte care merge citită cândva iarna, când e zăpadă de 7 metri și stai în casă înfofolit. Plus că fiind non-ficțiune mă aștept să meargă puțin mai greu, așa că zilele alea scurte în care se însirează super devreme mi se par excelente ca să ataci cartea asta. În august 1897, tânărul Adrian de Girl Age, cred, și echipajul navei Belgica, alături de câțiva savanți și exploratori, au plecat din Europa către Antarctica. Această călătorie s-a transformat într-o adevărată saga a unor temerari care au luat în piept iarna necruțătoare și mările zbuciumate ale sudului planetei, până atunci deloc cunoscute. Marele inamic a fost Banchiza, un monstru de nebiruit care a ținut prizonier pe parcursul unui an întreg. Incertitudinea, noaptea polară, scorbutul și animozitățile personale au transformat Belgica într-o casă de nebuni. Totuși, spiritul uman a reușit în cele din urmă să izbândească. O poveste excelent scrisă despre aventură, glorie, orgolii, curaj, disperare, moarte, viață și izbăvire. O poveste care trebuie citită și păstrată în suflet. I can't wait. Următoarea este tot o carte a lui Taylor Jenkins Reid și anume Scandalul din Malibu. Mai am celelalte 3 cărți ale ei, cum spuneam, Cei 7 soți, Daisy Jones și Carrie Soto Santos. Așa că se pare că mă întregesc încet colecția de cărți Taylor Jenkins Reid. Cealaltă carte nu pare să se lege în vreun fel cu universul celorlaltor 3 menționate, însă asta e în legătură și am să vă citesc și blurb-ul. Malibu, august 1983. Este ziua celui mai așteptat eveniment monden al anului, petrecerea găzduită de Nina Reva pentru a marca sfârșitul verii. Toată lumea bună tânjește să fie acolo, în preajma strălucitorului clan Reva, format din Nina, talentata la surf și supermodel, frații ei, Jay și Had, unul surfer de succes, iar celălalt fotograf renumit și adorata lor soră mai mică pe nume Kit. Cei 4 frați exercită o fascinație cu totul aparte asupra strălucitorului Malibu, ba chiar a întregii lumi, fiind ilustrarea perfectă a zicalei ce naște din pisică șoareci mănâncă. Asta pentru că sunt progeniturile legendarului cântăreț Mick Riva, nimeni altul decât cel de-al doilea soț al actriței Evelyn Hugo, diva din Cei 7 soți ai lui Evelyn Hugo. Deci cumva pot să spun că e un spin-off al romanului Cei 7 soți ai lui Evelyn Hugo. Drept urmare, cred că există o anumită ordine în care trebuie citite romanele ei și am să mă asigur că o urmez pe aia, ca totul să aibă sens. Mai sunt 2 cărți, una dintre ele este Moașa din Berlin, nu se vede din cauza
acestui carton, dar vă zic eu că asta este cartea, pentru că este de la aceeași autoare care a scris Moașa de la Auschwitz, care este de asemenea un roman de ficțiune istorică ca și acesta. Am vorbit de un 4 luni de ori, cred că, despre pasiunea mea pentru tot ce înseamnă cărți de istorie sau de ficțiune istorică care au în centru evenimentele celui de-al doilea război mondial și asta nu face excepție de la asta, deci abia aștept să o citesc. Și ultima carte de pe listă este Viața întârziată a lui Amy Byler, pentru că, sincer, same. Dacă cineva spune că puteți chema un prieten la cină și dacă întârzie primiți $10.000, just give me a call. Îmi place super mult zicala de aici de pe spate, în care spune că viața e ca o carte, ca să ajungi la partea bună trebuie să dai pagina. Îmi place tare mult cum sună chestia asta, pentru că e adevărat, e adevărat. Din câte văd, asta este povestea unei mame singure, supra-solicitată și subapreciată. Amy Byler este o mamă singură care are disperată nevoie de o pauză. Așa că atunci când soțul macinat de vinovăție că a abandonat-o apare și se oferă să aibă grijă de copiilor pe timpul verii, ea acceptă propunerea și fuge din Pennsylvania rurală, tocmai la New York. De obicei, cu picioarele pe pământ și manierată, Amy începe să-și facă de cap în orașul care nu doarme niciodată. Când un anume bărbat își croiește rapid drum către inima ei, Amy riscă să se piardă complet în evadarea neașteptată și pe măsură ce vara se apropie de sfârșit, își dă seama că trebuie să ia o decizie imposibilă. Să accepte acest nou capitol captivant al vieții ei sau să se întoarcă la monotonia pe care a lăsat-o în urmă. Sincer, asta pare o lectură super mega bună de plajă, ceva lejer, care să meargă repede și care să nu-ți solicite foarte mult atenția, creierul și poate memoria. Pare să aibă potențial de carte ideală de luat în vacanță. Să nu mai zic că și coperta este absolut superbă. Poate știți deja că am o slăbiciune pentru cărți în ediții superbe și, din păcate, pe canalul ăsta, în casa asta, în viața asta, în capul ăsta, nu se respectă zicala aia cu nu judecau carte după copertă. Am să fac asta, am să judec carte după copertă. Am să o cumpăr dacă am auzit chestii bune despre ea și este într-o ediție superbă. Nu o să o cumpăr poate doar bazat pe copertă, cu toate că sunt șanse, n-am să neg, dar cu siguranță o grafică frumoasă poate să-mi scoate bani din buzunar. Astea fiind spuse, acum că ne-a părăsit și lumina, aproape de tot și soarele a apus complet, eu vă mulțumesc că v-ați uitat la acest videoclip, sper că v-au inspirat câteva din cărțile astea să vă găsiți niște lecturi pe anul ăsta. Mulțumesc încă o dată editurii Corint, iar noi să ne revedem cu bine la următorul videoclip. Bye! Mai știți când am spus că videoclipul se încheie? Scratch that, pentru că avem mai multe cărți. Săptămâna asta au ajuns aceste două colete pe care abia aștept să le deschid cu voi. După cum vedeți, unul este de la Libris, iar celălalt este de la dragii de la Alice Books, care efectiv mă răsfață și mi-au trimis până acum 3 sau 4 colete cu cărți de ale lor pe care le-am și citit o parte dintre ele și le-am absolut adorat. Îmi place foarte mult ce fac ei, așa că sunt foarte curioasă să vedem ce e în coletul ăsta, dar hai să începem cu cel de la Libris, pentru că în ăla cam știu ce este, l-am comandat, nu l-am primit, așa că să lăsăm surpriza mai pe final. Am să încerc să-l desfac din partea asta pentru că deja e oricum rupt și nu vreau să mă mai complic, dar... Au, ok. Nu știu dacă pot să scot hârtia asta fără să ne le dau toate pe mine, dar hold on a second. A few moments later. Misiune îndeplinită. Rectific ce-am spus, acum că mă uit în coletul ăsta îmi dau seama că de fapt nu mai țin minte ce cărți am luat, pentru că this all seem new to me, în sensul că au fost reduceri destul de mari pe Libris și am făcut niște cumpărături impulsive pentru că am avut un voucher de la dragii mei prieteni primei de ziua mea și am luat cărți pe care fie le voiam de mult, fie în mod normal aș fi vânat în versiunea originală, nu traduse, dar kinda late for that, I guess. Așa că să începem cu asta micuță de Maya Angelou, And Still I Rise, cred că este varianta originală, sper să nu vorbesc prostii. Știu că a recomandat Ruxi de la 4 fără un sfert cartea asta și am vrut să o iau când am văzut-o în Cărturești, dar era la preț întreg și nu mă lăsa sufletul să dau atâția bani pe ea, așa că mă bucur tare mult că am prins-o acum la reducere și abia aștept să o citesc. Este un volum de poezii de Maya Angelou în traducerea Dianei Jacker. Nu știu cât de bine se vede. Abia aștept să îl citesc și cu siguranță o să citesc vara asta pentru că ceva legat de ea just speaks to me. E cam ciudățel formatul cărții, în sensul că are forma asta pătrată și nu știu unde o să pot să o așez în bibliotecă, dar astea sunt alte probleme.
Următoarea carte este tot una pe care am văzut-o recomandată de Ruxi, dacă nu mă înșel, și sper că este la fel de bună și tradusă, și anume Jumătatea dispărută de Brit Bennett. Nu mai știu dacă ea sau Jack Edwards a lăudat cartea asta, dar unul dintre ei sigur, dacă nu chiar amândoi. A fost un hype foarte mare legat de cartea asta acum câțiva ani, scrie și pe copertă că este, sau a fost, una dintre cele mai bune cărți ale anului 2020. Deci sunt puțin întârziată la petrecerea asta, dar cu siguranță o să mă simt foarte bine cu cartea asta. Este o carte destul de stufoasă și ceva legat de ea nu-mi spune vară, așa că cu siguranță o să mai amânăm pentru mai pe finalul anului sau poate pe anul viitor. Știu că pare contraintuitiv, adică în mod normal când cumperi niște cărți îți vine să le citești aici și acum, dar am ajuns să fiu mai potolită cu chestiile astea pentru că, în mod evident, nu am cum să fac asta cu toate cărțile care mi-ajung la mână, așa că prefer să îmi spatiez lecturile ca să nu mă simt vinovată că mă așteaptă pe noptieră un teanc de cărți. Următoarea este o carte pe care am vrut să o iau în engleză când am fost în Londra anul trecut și anume Cum să îți ucizi familia, în titlul original How to Kill Your Family, și am găsit-o în două variante, fie cu copertă roz, fie cu copertă albastră, dar cumva asta mi se pare că face titlul să fie și mai funny cumva, pentru că rozul ăsta îmi inspiră super mega inocență. E o carte SF, thriller, fantasy și ceva legat de ea mă face să vreau să o citesc în locuri publice, pentru că simt că ar fi foarte amuzant să văd reacția oamenilor care trec pe lângă mine și mă văd citind chestia asta. Pe spate nu scrie foarte mult legat de cartea asta, scrie doar că faceți cunoștință cu Grace Bernard, fiică, soră, colegă, prietenă, criminal în serie. Grace a pierdut totul și acum vrea să se răzbune și aici este un post-it pe care scrie să-mi ucid familia, să revendic averea, să scap și să adopt un câine. Care presupun că este to-do list-ul oricare dintre noi într-o zi de miercuri. Cum adică voi n-ați făcut to-do list-uri de astea, că nu înțeleg. Și apoi mai jos, Cum să îți ucizi familia este un roman violent, captivant, despre clasă, familie, dragoste și crimă. Aici mai avem 3 cărți și anume Lecții de chimie de Bonnie Garmus, care a făcut înconjurul internetului anul trecut și care a fost foarte, foarte lăudată. Un roman de debut absolut excelent și pe care încă nu l-am citit, dacă vă vine să credeți. Cumva pare că ratez trendurile astea, nu știu dacă intenționat sau pur și simplu așa se întâmplă. Nu știu dacă este doar creierul meu vrând să se bucure de carte fără presiunea hype-ului care înconjoară lectura la momentul respectiv, de presiunea de a avea o opinie în concordanță cu restul lumii, dar aparent prefer să iau chestiile, să le las puțin timp, să marineze în societate și să se mai calmeze puțin zgomot din jurul lor până când pun o mâna pe ele. Așa că sunt foarte curioasă ce cred eu despre cartea asta la more or less un an de când a fost mare vulvă în jurul ei. Bineînțeles, și cartea asta este în varianta tradusă, ceea ce poate știți că nu este neapărat my go-to. Când vine vorba de cărți scrise în limba engleză, prefer să le iau în limba originală, pentru că mi se pare că nu pierzi așa de mult din farme cu cărți la traducere, mai ales că, din păcate, și asta e o problemă pe care o am de ani de zile, cărțile din engleză traduse în română au foarte multe greșeli de sintaxă, de cuvinte traduse mot-a-mot care n-au nicio legătură cu contextul în care sunt trântite și pur și simplu mă doare mintea încercând să descifrez și să citesc, așa că pentru foarte multă vreme am renunțat să mai citesc cărți traduse în română tocmai din motivul ăsta. Poate este un moment de snobism intelectual, dar pur și simplu they gave me the ick, așa că am fugit de orice fel de lectură tradusă pentru destul de multă vreme. Sper că aceste cărți nu o să-mi reconfirme cumva fricile și frustrările respective. Următoarea carte este Cântecul Munților și aceasta este tradusă de Andrei Doșa, așa că îmi pun efectiv toată speranța în traducerea asta, pentru că am încredere că Andrei Doșa a tradus cartea asta într-un mod care să nu mă facă să vreau să o arunc în celălalt capăt al încăperii. Îmi place foarte mult coperta, artwork-ul, îmi place foarte mult cum sună blurbul, am să vă citesc și vouă. Pe fundalul războiului din Vietnam, o fetiță de 12 ani se
legați de bunica sa în adăposturi improvizate pentru a supraviețui bombelor care cad în jurul lor. Experiența aceasta este teribil de cunoscută bunicii, care știe prea bine câte eforturi sunt necesare pentru a ține familia unită într-o țară dezbinată. Povestea celor două se ramifică pe două planuri temporale, se împletește cu proverbe lirice și reușește să cuprindă istoria tuturor membrilor pe mai multe generații, supraviețuitori într-o națiune zguduită de multiple conflicte. Și romanul ăsta este câștigătorul premiului pentru debut Book Browse din 2020 și mi se pare absolut uimitor câte romane de debut excelente au ieșit în ultima vreme. Anul ăsta mi se pare că m-am orientat foarte mult către literatura asiatică, fie scrisă de autori asiatici, fie cu acțiunea undeva în Asia. Și deși am mai citit puțin despre Vietnam în cartea lui Ocean Vuong, On Earth We're Briefly Gorgeous, el fiind autor vietnamez-american, vreau să descoper povestea acestei țări și prin alți ochi, de ce nu? Pentru că mi se pare că are o istorie atât de zbuciumată încât cu siguranță una, două, nici trei perspective nu ar fi de ajuns să o cuprindă. Și încheind cu cărțile traduse, avem Privirea orangutanului de Alexandru Stermin, dragul meu profesor, prieten, Sandu, care uimește de fiecare dată cu cărțile pe care le scrie. Din păcate pe asta am pus mâna doar acum, la câteva săptămâni bune, chiar câteva luni de când a fost lansată, așa că abia aștept să o citesc și să discut cu Sandu despre ea, pentru că îmi face foarte mare plăcere de fiecare dată. Iar acum să trecem la coletul surpriză de la Alice Books. O să am nevoie totuși de o foarfecă, cred. Din câte am simțit, pare să fie o singură carte aici, deci sunt tare curioasă ce carte este, cu toate că îi urmăresc în mod constant pe Instagram, pentru că sunt foarte dornică să fiu la curent cu tot ce mai scot oamenii ăștia minunați. Și cartea asta, care a ieșit super recent la ei și pe care mi-au trimis-o și pentru care le mulțumesc foarte mult, este Vreau să-ți mănânc pancreasul de Yuro Sumino, care la fel este o carte de debut care a rupt internetul în două. A apărut și în varianta manga, asta din câte văd este varianta text, tradusă din japoneză de Yolanda Prodan. Îmi place din tot sufletul că scrie atât de mare, cred că o să meargă super repede cartea asta și abia aștept să o citesc. Am să împărtășesc cu voi și blurbul de pe spate. Secrete, dragoste și pierdere. O poveste înduieșătoare de maturizare, adaptată ca film, anime și manga și tradusă în 20 de limbi. Uite, asta nu știam, că a fost adaptată și ca film și anime. That's just amazing. Un licean găsește jurnalul colegii sale de clasă și descoperă că aceasta este pe moarte. Yamaoki Sakura suferă în tăcere de o boală pancreatică, iar acum o singură persoană în afara rodelor sale știe despre asta. Haruki îi jură că nu va spune nimănui ce a aflat, iar secretul lor îi aduce tot mai aproape în această poveste emoționantă care urmărește relația celor doi tineri în ultimele luni de viață ale Sakurei. Asta îmi dă un vibe foarte puternic de Me Before You, în care protagoniștii se întâlnesc și se îndrăgostesc când unul dintre ei suferă de o boală terminală și practic timpul lor este limitat. La fel, același vibe ca The Fault in Our Stars și îmi place foarte, foarte mult genul ăsta de romance. Abia aștept să o citesc și spre deosebire de celelalte cărți din haul-ul ăsta, cred că cartea asta o să fie o carte la care o să ajung vara asta. Pentru mine vara ține până în septembrie, pentru că trauma facultății a făcut ca toamna să înceapă doar în octombrie. Am văzut la ei pe Instagram că foarte multe persoane dintre cele care au primit cartea asta au terminat-o în timp record, pentru că este atât de bună și dacă nu sunteți la curent cu colecția celor de la Alice Books, vă super încurajez să le vizitați site-ul și să le dați follow pe Instagram, pentru că acolo tot timpul postează noutăți legate de ce urmează să publice. M-am îndrăgostit efectiv anul ăsta de literatura asiatică și datorez în mare parte asta lor, care mi-au oferit un supply continuu de literatură asiatică, which I'm so grateful for. Ok, prieteni, acum chiar se încheie videoclipul și aveam nevoie de boost-ul ăsta de serotonină de la acest unboxing, pentru că am avut o zi după un weekend, după niște alte săptămâni super grele și mă simt ca în mimul ăla în care psihologul întreabă și ce facem când ne simțim triști? Și eu răspund, cumpărăm cărți și el spune nu, dar eu deja sunt cu coșul plin și cu cardul în mână. Mulțumesc că v-ați uitat la acest videoclip, sper că n-a fost prea lung, sper că ați găsit
cărți aici care să vă inspire și pe care poate să vreți să le luați și voi. Vă mulțumesc mult că v-ați uitat și sper să aveți o zi, o săptămână absolut minunată și noi să ne revedem cu bine la următorul videoclip. Bye!